Sunt curioasă dacă ai simțit că exact lipsa aceasta de micromanagement și, a da oamenilor încredere, în primul rând, sunt curioasă dacă tu crezi că a ajutat și pe zona de retenție. Da, ajută în mod sigur zona de retenție. Um, Ajută, de ce nu, și industria în care activăm, pentru că este una de viitor. Energia regenerabilă este ceea ce sperăm um, să se întâmple de acum încolo și să nu mai existe metode tradiționale. Este și stabilitatea în sine a companiei, pentru că este un grup cu foarte mare vechime în Portugalia, dar și în România este de peste 15 ani la noi. Într-adevăr, partea asta de autonomie, clar, ajută foarte mult libertatea de acțiune și, de ce nu, și de exprimare. Ok, evident că nu este totul roz, nu poți să te exprimi ca în codru sau cum o faci acasă, însă există deschiderea asta cumva a sângelui latin, portughezi, spanioli. Noi românii ne reușim să ne încadrăm destul de bine în peisaj.